Gata. Uite, mami, unde-i mingea? Ia uite. No, Bela! Aruncă mingea la căței. Hai, stai jos, Bela. Vino aici. Ia. Pune, dă-mi Lasă să ia singur. Uite, mami, jos, ia-te jos, ia-te jos, ia-te jos. Că trebuie să-și ia viteză. Doamne! A luat-o, hoții! A luat-o, hoții! Strigă, bingo, adu mingea, strigă! Cine a luat-o? Ricky, hai că lui Ricky poți să o iei ăsta, sunt nebuni, stai jos. Spune, dă-mi-o! Mingea. O luat Bela. O luat Bela, o luat Bela. Adu mingea, Bela, adu mingea. Ricky nu-i da nicio limbă. Da-s-o jos, măi, băiatule, măi. Aruncă, mami. Asta e nebună, asta nu te. No, Bela e rebelă, nu ascultă, nu știe nimic, nu are nicio noțiune de... Ușor, Bela. Stai jos. Spune, stai jos. Spune, mami, dă mingea înapoi. Spune mie. Oh, Doamne. Lasă mingea, Bela. Băi, știi ce trebuie să luăm ca să-l învățăm și pe bebe?